Bine ați venit la un nou episod minunat din noastră seria suprema noastră serie de Clash of Clans. Eu, alături de voi sunt eu, Denis. Abonați pe la canalul meu sau măcar dați-mi un like, vă rog frumos. Ai bine? Ei bine? Ce ziceți? Atacăm? Hai să atacăm. Așa din prima. Nu vorbim de nimic. Nu. Ai. Puh! Ce mai... Asta n-are loc. Na. Nici gând. Sper să pot găsi pe cineva care să aibă merit să-l bat. Că totuși și trupele mele costă destul. Da, și vreau să vă mulțumesc că am văzut că destule multe vizionări și am avut de repede. Vă mulțumesc că vă uitați. Dar aș vrea să își abonați la canalul meu dacă vă place. Vă rog frumos, adică totuși muncesc la ele. Na, am muncit la ele. N-am făcut. Și o să ne și vă promit că o să ne distrăm foarte mult în această perioadă minunată. Dar puteam ataca până, da? În fine. La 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 la. Hai să atacăm pe careva. La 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 la. Știu ca prost. Știu. Dau ca un deștept pe next turn. Deși poate puteam să fac pe careva. Să iau resurse. Dar nu știu sigur dacă ar fi sau ar merge. Lăsați-mi în comentarii ce jocuri aș vrea să joc. Nu. Frate. Sta de gold. L-atacăm? L-atacăm. Știu eu prea trebuia să-l atac, dar în fine. L-atac așa, nu. E ce? Rage! Uite-ți la ce Valkyrie! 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 A scăpat de ele! Glumă, tată! Bravo, tată! Da, tată! Trage, tată! Ăștia e o arână toți giganții, bă, futu-vă în gură! Duceți-vă, năbii! Băi, cred că-ți bagi joc de mine, mă! N-am făcut nici... Băi, îți bagi joc de mine, din vina celor Valkyrie! Măcar am luat 170.000 de goluri. E destul de bine pentru un tank așa. Deși eu sunt tank 17. Tank hello. O să ne upgrade. Nu avem ce. Hai să dau să se luminate toate. Uite în curul tău. Ba, dar eu nu mi-am niciun archer pe care îl pot face eu. Nu, că-s prost. Fără zbâtă. Mă, foarte prost. Îs prost zbâte, mă. Dar și deștept. Da, multă lene. Dacă mă înțelegeți. Ce să fac? Tesla. Mama, ce tare face.
Mi-e cam nene să stau să fac. Așadar, chestii. Nu-mi donează nimeni, nu? N-am mai cerut de mult. Bă, dacă mai putem lăsa în comentarii, poate, eu știu, nu știu ce să zic, ceva planuri pe care să pot să vin pe Mimi. Ce interesant, poate tu. Am același așa în colectoarele și numele ei. Dar n-aș vrea să-mi satul. E că eu mă mândresc cu acest colector. Fac 5 zile, deci fac eu 5 zile durează. Fac joc de mine durează cu o zi mai puțin decât Air Defense, mamă. Durează, de fapt știam că durează mult. Nu știu dacă o să fac iar episoade de Clash of Clans, sau nu. Dar, nu-mi place eu. De început, dar vă rog frumos, vreau să vă mână la canalul meu. Sau, dacă vreți, vă pot face o promovare, adică să fac serii frumoase, dar deocamdată nu. Să fac și niște chestii așa. Nu știu. Nu știu dacă o să fac eu prea lungi mare parte a episoadelor, dar să încerc. Văd 22 de win-uri și mama câte au pierdut. Stai la Clan Perks. Mama, m-a făcut ceva. Hai să ne uităm la Radu. Ajuns din nou. Într-o vreme de la Champion 3 ajuns la Radu ăsta, tipul ăsta. E mai mic decât mine. Și a făcut... Frate, ar trebui să și le facă. Mă, să facă grandotul. De 3, mamă. Pentru tanhazite poți să fie destul de bun. Așa destul de bun și avea tot chestii. Bine, dacă te faci, ar mai face arcerele astea de 13. Dar nu prea mult. Oricum nu știu ce să scriu, adică să nu prea eu așa ce să postez. Rău. Nu știu dacă vreți să-mi puteți lăsa în comentarii și pot să fac cum să zic eu, decuri pe care le vreți voi. Da, pot să-mi fac, maximul e 200 de vezi, așa și da. E de 200, da, și așa în clan nu cred că nu donează asta și da, asta știu că nu prea mai e o activitate așa de mare și vreau și eu să mă lupt la World. Dar asta pe la Tahalon. O să vreau să lupt la World. Dar până atunci nu, stau bine, mersi. Am și 49 de World-uri negre. Vreau să mai fac unul. Cât vede, da?
Mamă, mamă, credeam că mai durează arcerul ăsta un minut. Ce tare ar fi fost. Dar n-am eu norocul ăsta. Nu cred că mai am ce să vă arăt deocamdată. Dar vă promit că o să fac niște episoade mult mai interesante. Adică să nu vă plictisesc. Ei bine, cred că pot să spun că vă pup, pa, pa, la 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 la, vă pup, pa, pa.